În primul episod al seriei organizate în colaborare cu Storia.ro am descifrat dilemele procesului decizional în achiziția sau închirierea unei case. În continuare, în căutarea întrebării cum alegem casa care să ne devină acasă, discutăm în episodul de astăzi despre butoanele emoționale pe care le avem în comun nu doar cu toți oamenii, ci și cu toate mamiferele și cum ne ajută sau, după caz, cum ne sabotează în procesul de luare a celei mai bune decizii. Paul, încep prin a întreba care sunt aceste butoane și cum funcționează ele. Luci, mulțumesc tare! E o temă care cred că e așa aur cumva pentru a lua decizii mai înțelepte. Eu mi-aș fi dorit foarte mult să știu butoanele astea cu mulți ani în urmă de a le fi descoperit în fapt. Modelul pe care urmează să vi-l prezentăm, dragilor, cu 5 butoane emoționale sensibile pe care le au toți oamenii. Unele din ele veți vedea că nu sunt limitate strict la specia noastră, pe unele le avem în comun cu toate mamiferele. Butoanele astea 5 se numesc sau fac parte din modelul SCARF. O să vedeți că fiecare literă stă pentru unul dintre cele 5 elemente și modelul a fost propus de un neurocercetător numit David Rock. Cartea în care eu am citit prima dată despre ele se numește Your Brain at Work, creierul tău la treabă, și practic ce propune Rock e așa. Noi avem 5 teme emoționale sensibile care sunt cablate în sistemul limbic, respectiv structurile subcorticale sau ceea ce noi am numit în prima conversație, în episodul 1, elefant, și ele sunt următoarele. Statut, care e despre nevoia de a te simți important într-un grup și relevanță socială. Certitudine, care e nevoia noastră de claritate și abilitatea de a face predicții precise despre viitor. Autonomie, care e nevoia de putere personală și de a avea control asupra propriei vieți și a circumstanțelor. Familiaritate, care în engleză e relatedness, respectiv sentimentul de conexiune cu cei din jur și de faptul că suntem la fel, că de familiaritate, de relatedness e cel mai bun cuvânt în engleză. Respectiv fairness, F-ul din SCARF, fairness sau corectitudine în română, nevoia de schimburi corecte și echitabile cu cei din jur. Înainte de a intra în fiecare dintre ele și a vă da exemple de cum ne afectează ele procesul decizional când vine vorba de a cumpăra sau a închiria o proprietate, important e să știți următorul aspect despre ele. Noi avem reacții emoționale când elefantul întâlnește elemente care ni le apasă pozitiv sau negativ. Deci e o reacție brută, inconștientă, automată și foarte puternică emoțional. O să vedeți că aproape toate lucrurile care vă bucură sau vă enervează au ca rădăcină unul sau un mix între butoanele astea. Și 2, butoanele astea pot fi apăsate pozitiv sau negativ. Și acum hai să luăm o speță concretă. Uite, dacă ne gândim la primul, cum funcționează butonul numit statut și cum ne influențează deciziile. Butonul numit statut este fundamentat în nevoia noastră de a avea o proprietate într-o locație care spune ceva despre statutul nostru. Concret, să iau o casă în Primăverii, în Aviatorilor, în Dorobanți, în Chiselef, zonele astea foarte scumpe din București, dau exemplul ăsta că mi-e familiar Bucureștiul, apasă statut pozitiv și fac ca respectiva proprietate pe care eu consider să o închiriez sau să o cumpăr să cântărească mai greu, să-mi placă mai mult, pentru că adresează o nevoie din asta biologică, în speță cea de a fi perceput important, relevant, puternic, influent și așa mai departe. În egală măsură, statutul ăsta poate fi apăsat și negativ dacă, de pildă, locuiesc într-o proprietate care spune contrariu despre mine. Că sunt irelevant, că sunt la grămadă cu mulți alți oameni, că stau într-o zonă rău famată sau într-o zonă în care nu prea sunt oameni care au reușit în viață. Oricât de irațional ar părea, noi suntem foarte sensibili la chestia asta și ăsta este primul buton, butonul cu statut. Aici știu că Dorin are un exemplu interesant pe care de-abia aștept să ne-l povestească. Da, am un exemplu care chiar a dus la o decizie imobiliară datorită faptului că mi-a fost apăsat butonul ăsta de statut în mod negativ clar. Yeah. La începutul carierei mele locuiam împreună cu Dana și cu copilul proaspăt născut într-un apartament Confort 3 în Sibiu, undeva într-o zonă, noi îl numeam pe vremea aia, nici nu știu dacă mai există, blocuri muncitorești sau blocuri de nefamiliști. Și
Am primit un job la un moment dat de director într-o companie și patronul mi-a zis, hai că vin până la tine acasă, să-ți cunosc și eu familia, să te cunosc. În momentul în care am știut că vine la mine și mi-a apăsat butonul ăsta de statut, aoleu, cum îl aduc eu în zona asta, intră în blocul ăsta care arată cum arată, în apartamentul micuț. Deci a fost butonul care m-a făcut din acel moment să mă uit după o zonă mai bună și m-a făcut să cumpăr o locuință în centrul Sibiului cu un spațiu mai mare ca să pot să primesc astfel de oameni important. Deci pentru mine în acel moment s-a activat statutul. Super exemplu. Din aceeași categorie cu statut apăsat pozitiv fac parte apartamentele astea sau casele super exclusiviste. Fie că au o arhitectură unicat sau rară, fie că vorbim despre penthouse-uri sau apartamente care însăși în complexul în care considerăm să luăm sunt puține sau rare, toate astea ne apasă butonul cu statut pozitiv, eliberează diferite neurochimicale în creierul nostru, cu precădere dopamină, care ne dă motivație și sentimentul plăcut de du-te către, depune efort fără rost de bani că merită ăsta, și este primul buton emoțional la care e bine să avem grijă. Deci el se învârte mult, dragilor, în jurul zonelor, exclusivității, valorii proprietății, mobila de un anume fel, lucruri care arată că noi am reușit, că suntem high status, că suntem relevanți în grupul nostru. Al doilea buton foarte important la care e bine să avem multă grijă este butonul numit certitudine, care încă o dată corelează cu nevoia asta de claritate, respectiv abilitatea noastră de a face predicții precise despre viitor. Eu la asta o să încep mai degrabă cu un exemplu. Pentru mine o motivație foarte puternică în a încerca să fac tranziția de la chiriaș la proprietar. Pentru mine n-a contat ideea asta românească că trebuie să deții o casă, să faci un copil, să nu știu ce. Nu am avut niciodată un zvâc în a cumpăra din motivul ăsta, dar în cei 13-15 ani de când stau în București, m-am mutat, cred că de 11-12 ori. Deci cam o dată la 2 ani, câteodată chiar mai des, se întâmpla câte o nouă mutare. Și unele din ele au fost cu acordul și la dorința mea, dar alte mutări au fost la capitolul figuri impuse. Respectiv am fost anunțat de proprietar, băi, eu trebuie să fac cadou apartamentul ăsta. Mi-aduc aminte de o situație, stăteam undeva lângă Podul Grand în chirie la o prietenă de familie, a cărui copil a divorțat și a vrut să lase la partaj apartamentul fostei nore. Și mi-aduc aminte că eu în apartamentul ăsta investisem, refăcusem baia, cumpărasem mobilă care era potrivită fix pentru el și când m-a anunțat, și mi-aduc aminte și acum sentimentul, mi-a apăsat și certitudine negativ rău de tot și s-a lăsat cu eliberare de cortizol, care e un hormon de stres, care mi-a dat o stare foarte nasoală și am trăit și o deturnare emoțională, m-am enervat, mi-aduc aminte atunci. Dar n-a atentat doar la ăsta cu certitudine, a atentat și la autonomie, că m-am trezit silit să mă mut în 2 luni, să caut alt apartament și să fiu plecat de acolo în 2 luni. Deci, în momentul în care certitudinea a apăsat negativ, sunt situațiile astea concrete în care, de pildă, sunt probleme cu actele. Nu e clar dacă blocul se va construi sau nu, cum ar fi dacă cumpărăm o proprietate din stadiu de proiect. Asta poate să ne apese certitudine negativ. Nu ne e clar cum stă situația cu actele, dacă e o clădire veche, dacă intră sub incidența vreunei legi sau retrocedări sau lucruri de felul ăsta, toate instanțele sus amintite ne apasă certitudine negativ. Când cumpărăm de la un dezvoltator în care avem încredere, care știm că a mai făcut proiecte, unde probabilitatea e mare să termine de construit, e certitudine apăsat pozitiv. Când e claritate cu actele, certitudine apăsată pozitiv. Când îți poți vedea viața în locul ăla și știi că, băi, am cumpărat o proprietate, de nu mai am nevoie să revizitez subiectul imobiliar 10, 20, 30 de ani de acum încolo. E tot despre certitudine apăsat pozitiv, că, de exemplu, dacă cumpăr 4 camere, știu că, indiferent cum arată viața familiei noastre, că avem un copil sau 2, suntem asigurați. Dacă cumpăr 3, de exemplu, dacă avem 2 copii, s-ar putea să nu mai mă descurc cu ce avem aici și atunci trăiesc ambiguitate și mi-apasă certitudine negativ. Are sens butonul ăsta? Are sens, are. Deci am vorbit, dragilor, statut, am vorbit certitudine. Important să observați cât de important e fiecare pentru voi, că la fiecare dintre noi astea diferă și spre finalul episodului o să vă recomandăm și un test să explorați mai în profunzime
care cum contează pentru voi. Următorul, butonul numărul 3, se numește autonomie. Butonul cu autonomie este despre nevoia noastră de a simți că avem opțiuni, că avem control asupra propriei noastre vieți și a circumstanțelor. Mai pe românește, butonul cu autonomie este despre a avea de ales. Și acum, dau un exemplu foarte simplu încă din contextul căutării. Iar mă bucur că avem parteneriatul cu Storia.ro pentru că să poți să alegi între 200.000 de anunțuri, îți apasă autonomie pozitiv. Pe de altă parte, ce povesteam și în episodul 1, ca să legăm acum de discuția despre butoane, când pui filtre și știi că orice primești e în linie cu ce a ales călărețul tău, cu ce te-ai hotărât rațional că e relevant, ce buton mai apasă pozitiv când știi că orice anunț din lista asta care a apărut e pe nevoile mele? Certitudinea. Exact. Deci iată cum însăși platforma, partenerul de care vă ajutați în căutare poate să apese butoanele astea pozitiv sau respectiv negativ. Acum, butonul cu autonomie, dau așa câteva exemple la care puteți rezona emoțional. Apăsarea lui pozitivă este despre a te concentra pe ce e posibil, realizabil și rezonabil. E despre a avea grijă ca odată ce ai făcut investiția să rămâi cu bani sau odată ce te înham la o chirie să ai grijă să nu îți limiteze opțiunile de viață, de exemplu să-ți dai jumătate din salariu pe chirie și să descoperi că nu-ți mai ajung banii pentru lucruri importante pentru tine. După care, tot pozitiv, când apar blocaje sau probleme, dacă fie partenerul imobiliar de care te ajuți, fie proprietarul, e dispus să găsească opțiuni și alternative. Ok, nu merge așa, dar poate merge așa. Ok, eu nu vreau să renunț de pildă la suma cu tare, mi se pare că proprietatea asta valorează minim atât, dacă sunt proprietar, dar sunt dispus să îmi faceți plata în rate sau sunt dispus la un rent to buy. Asta, dacă sunteți în postura vânzătorului, de pildă, apasă autonomie pozitiv celui care caută. Dau acum 2-3 exemple care apasă autonomie negativ și care pe mine personal, ăsta fiind unul din cele mai sensibile butoane, mă îndepărtează instantaneu. De pildă, apropo și de campania noastră cu dă-ți timp pentru lucrurile astea care contează, eu am reacții emoționale foarte intense când sunt presat. Domnul Olteanu, știți, hai să luăm o decizie că mai sunt încă 4. Dacă mai sunt încă 4, să meargă proprietatea la unii din aia 4, mulțumesc frumos. La mine cam asta e reacția când simt că sunt presat de, în puținele situații când am lucrat cu un agent imobiliar, când s-a pus problema așa, în loc să ajute, să mă zorească și să iau o decizie favorabilă lui, pentru că mi-a pasă autonomie negativ, la mine apar emoții nasoale și mai degrabă simt să nu mă duc acolo. Dragilor, tot la autonomie, lucruri din registru, a avea un loc de parcare asigurat sau a fi sigur că nu cauți 3 ore parcare când ajungi seara acasă, cum am trăit eu când locuiam în Iancului, de exemplu, într-un bloc care n-avea parcare, e tot din registru autonomie apăsate pozitiv. Autonomia apăsată pozitiv e când ai o proprietate care îți permite să te desfășori de pildă cu orice nevoie ai. Dacă vrei să-ți faci un birou acasă, dacă mai apare un copil și dacă ai o proprietate care îți permite fie să extinzi, dacă vorbim de o casă, fie un apartament care are destule camere, fie, de exemplu, cum e situația mea și a Alexandrei curent, noi ne-am dorit un câine, dar pe de o parte pentru că stăm în chirie, pe de altă parte pentru că avem 3 camere, ni se pare că n-am putea trăi cu el fără să ne îngrădească libertatea nouă. Și atunci ăsta e o instanță în care decizia de pildă de a aduce un cățel în viața noastră în contextul imobiliar curent ne-ar apăsa autonomie negativ. Dacă am sta la curte, unde poate să iasă oricând vrea sau poate să alerge, poate să-și facă nevoile oricând vrea, nu mai depinde de unul dintre noi, apasă autonomie pozitiv. Recomandarea în relație cu butonul ăsta este să încercați când luați decizii imobiliare să vă maximizați opțiunile și libertatea și să aveți mare grijă când luați decizia de achiziție sau de închiriere să nu vă consumați resursele până în punctul în care libertatea voastră e îngrădită. Pentru că deși o să trăiți multă bucurie și o să apară o eliberare de dopamină inițială în creier, pe termen mediu-lung, stresul dat de îngrădirea libertății, de autonomia apăsată negativ, s-ar putea să fie mai mare decât bucuria. Aș da și eu aici un exemplu referitor la mine. Pentru mine butonul de autonomie din Scarf este foarte important, poate și pentru că toată copilăria a fost destul de
apăsat negativ, locuind la părinți într-un spațiu foarte modest, apoi la cămin în studenție, colegi de cameră. Când ne-am căsătorit, am locuit la părinții lui Dorin, dar în momentul în care am rămas însărcinată, autonomia a devenit chiar foarte tare apăsată negativ. Și aici aș sublinia și aspectul pe care l-ai menționat tu anterior, pentru că aveam un buget limitat și mai ales un timp limitat. În 2 săptămâni a trebuit să ne găsim un apartament în care să ne mutăm. Da. Și cumva aș spune că independența plus timpul limitat plus bugetul limitat ne-au determinat să acceptăm foarte repede ceva ce nu neapărat am avut și călărețul cu noi. N-am mai ținut cont de dezavantaje, am optat pentru un apartament modest, rapid, dar ne-a satisfăcut, să zic, nevoia de independență. Foarte bun exemplu, Dana, pentru că ce ne-ai povestit tu arată așa că nu numai că le căutăm proprietăți sau luăm decizii care încearcă să apese butoanele astea pozitiv, dar fugim de 3 ori cu mai mult entuziasm, apropo de ce împărtășeam în episodul 1, că elefantul cântărește de 3 ori mai puternic informația negativă decât pe cea pozitivă. Iată, când sunt într-un context în care simt că autonomia mea e îngrădită foarte tare, că n-am libertate, că nu mă pot manifesta, că nu mă pot desfășura, impulsul de a fugi din contextul ăla în orice alt context, chiar dacă acest orice alt context în cazul vostru a fost un apartament de 2 camere, confort 3, la voi urmând să vină un bebe, emoția a cântărit mai greu decât rațiunea și ați fugit mai tare de ceva ce vă deranja decât să luați în calcul, băi, stai puțin că nu e cea mai bună mișcare, s-ar putea să avem nevoie de mai mult spațiu, stai că e complicat. Exact. Deci, dragilor, foarte important să aveți grijă și la a nu lua decizii pe fond exclusiv de fugă, pentru că pe termen scurt, cum elefantul veghează prezentul, s-ar putea să vă fie bine, pe termen mediu, și când zic mediu mă refer chiar și într-un an, s-ar putea să înceapă să se strângă multă frustrare prin apăsarea asta negativă a altor butoane. În relație cu autonomia mai vreau să vă dau o perspectivă care poate să ajute. A avea de ales, că în momentul în care căutăm o proprietate, iar în linie cu ideea asta centrală a campaniei, cu e important să-ți dai timp. Timpul e important nu doar pentru a lua decizia și cu călărețul și cu elefant, deși la cald și la rece, aliniere între membrii echipei esteia decizionale, dar în momentul în care știu, de exemplu, că am cel puțin 3, 4, 5 proprietăți salvate și că oricare dintre ele îmi place și îmi bifează criteriile, trăiești mult mai multă relaxare în relație cu butonul ăsta al autonomiei când iei decizia versus când ai găsit o singură proprietate care îți place, moment în care elefantul o să facă cam orice poate să fie sigur că nu o ratează pe aia. Deci a avea, dragilor, de ales și a avea libertate sunt lucruri foarte, foarte importante pentru creierul nostru care ne influențează procesul decizional puternic. Aș mai aduce și eu, Paul, un exemplu aici, tot de autonomie apăsată negativ și apropo de importanța pe care o au butoanele astea. Găsisem la un moment dat, eram la fel în căutare de un spațiu puțin mai mare, locuiam într-o garsonieră și îmi doream un apartament de 2 camere, eu locuind singură. Și găsisem un spațiu care îmi bifa toate filtrele mele. Era într-o zonă care mi era favorabilă, avea o suprafață care mă satisfăcea, estetic era în regulă, deci bifa aproape toate filtrele pe care le aveam eu. Am mers la vizionare și m-am întâlnit cu proprietarul, nu cu agentul imobiliar atunci, iar proprietarul mi-a spus că are o singură condiționare care nu e negociabilă și anume aceea ca el să vină fizic și să colecteze chiria în fiecare lună. Ceea ce pentru mine a însemnat apăsare foarte puternică a butonului de autonomie, pentru că am simțit negativ, presupun. Negativ, exact. Ceea ce m-a făcut să iau decizia de a nu închiria apartamentul ăla și de a merge într-o altă direcție cu unul care bifa puțin mai puține filtre. Uite, știi ce vreau să întreb? Că aici e o chestie foarte mișto ce exemplu ne-ai dat. Deci ție solicitarea omului ăstuia ți-a apăsat autonomie negativ și empatizez puternic cu tine la capitolul ăsta. Eu prefer de pildă să interacționez cu ei exclusiv digital, să le plătesc totul prin home bank și așa mai departe. Dar întrebare,
ce buton crezi că încerca să-și apese proprietarul pozitiv, venind fizic să o colecteze în fiecare lună, văzându-te pe tine și proprietatea la față? Mă gândesc că certitudine. Aia-i treaba. Și, dragilor, exemplu pe care l-am dat acum arată fix asta, că pentru cineva un buton apăsat pozitiv poate să se traducă în alt buton apăsat negativ pentru altcineva. Butoanele pe care vi le povestim și exemplificăm acum vă pot ajuta și în negocieri foarte mult. Dacă vă doriți foarte tare o proprietate de pildă și aveți dificultate în a convinge interlocutorul, puteți să vă gândiți la butoanele astea SCARF și anume cum poți să-i apăs statut pozitiv, cum poți să-i apăs autonomie pozitiv proprietarului sau, celui cu care negociez. Nu e exclusiv o metodologie sau un model de aplicat în deciziile proprii, ci și în a influența deciziile celor din jur. Și exemplul ăsta mi se pare foarte bun. El n-a vrut să-ți îngrădească ție libertatea, a vrut să aibă el parte de claritate cu privire la bunul lui, la asset-ul lui. Dar strategia prin care a ales să-și satisfacă nevoia asta de claritate, din păcate, a dus la anularea tranzacției. Da. Dragilor, mai avem 2 butoane. Trecem la penultimul, și anume butonul numit în engleză relatedness, respectiv familiaritate în limba română. Butonul ăsta e foarte palpabil așa, de pildă, în momentul în care noi ne dorim să cumpărăm o proprietate în cartierul care ne e familiar. Dacă am stat, de exemplu, mulți ani în chirie, cum e cazul meu, exclusiv în nord, în sectorul 1, aproape că nu mă uit la proprietăți care depășesc granițele zonei astea. De ce? Pentru că tot ce mi-e drag, de la oameni, la locații, la cafenele, la restaurante, la, clienți și așa mai departe, toate sunt acolo. Asta e practica mea. Am un prieten, de pildă, cu trimitere la imobiliarele din București, care s-a născut și a copilărit în zona Dristor, toți prietenii lui sunt acolo, sediu în zona respectivă și el nici n-ar considera să se mute de acolo. Ce e în spate și la mine și la el e butonul cu familiaritate, relatedness-ul. După care, un alt lucru care poate să conteze mult și ne influențează, și eu chiar am trăit ceva recent în relație cu butonul ăsta, e dacă proprietatea pe care considerăm fie să o închiriem, fie să o cumpărăm, e într-un loc unde mai sunt alți prieteni, familie sau avem comunitate. De pildă, 2 oameni foarte apropiați mie și Alexandrei locuiesc într-un complex care pe mine nu mă încântă din multe puncte de vedere. Proximitate, nu prea e metrou, e într-o zonă destul de, în dezvoltare, așa, nu e neapărat într-o zonă care are deja spații verzi și așa mai departe, dar faptul că ne puteam muta lângă ei sau în bloc cu ei, oameni cu care ne place să petrecem timp, a cântărit un pic în decizie când am considerat dacă ar fi inspirat să cumpărăm sau nu acolo. În speța asta concretă, ăsta era unul din puținele lucruri care apăsau scarful pozitiv. Familiaritate. În rest, distanța, faptul că încă nu era asfaltat, apăsa statut negativ, apăsa autonomie negativ și decizia a fost mai degrabă să nu. Dar dau un exemplu că asta pentru mulți oameni contează mult. Familie care se mută, de pildă, într-un cartier, chit că e departe, pentru că sunt alți prieteni în zonă. Sau pentru că și părinții locuiesc acolo. Sau oameni care aleg să nu plece foarte departe de cartier unde au copilărit pentru că le e familiar și le e drag, sau pentru că familia e acolo. Nu e bine, nu e rău a face lucrurile astea. Important e să evaluați, să vedeți care sunt cele mai sensibile butoane din cele 5 pentru voi. Că s-ar putea pe termen scurt să mă bucur că sunt lângă părinți, că e familiar, e cartierul acolo, e conexiunea cu oamenii dragi, dar dacă am, de exemplu, niște părinți intruzivi care intră peste mine și vin, mă trezesc cu ei în curte sau în casă când nu-mi doresc neapărat prezență, poate să-mi apese autonomie negativ. Și așa mai departe. Sau mă mut lângă părinți, dar mă mut undeva la periferia Bucureștiului și fac mișto prietenii mai puțin înțelegători de mine că nici măcar nu stau în oraș. Asta ce mi-a apasă negativ dacă fac mișto de decizia mea? Statutul. Exact. Deci e un dans între butoanele astea și acum aș vrea să ajung și la ultimul, care e important tare, dar nu înainte de a îi da lui Dorin microfonul, că la asta cu familiaritate ei ne-au povestit deja o situație din deciziile lor imobiliare care au apăsat familiaritate pozitiv. Păi a fost o decizie unde a contat foarte mult butonul de familiaritate. Când ne-am hotărât să ne mutăm din Sibiu în București, noi la momentul respectiv, eu făceam naveta. Adică câțiva ani de zile am avut chirie în București, mergeam pe weekend în Sibiu
și faptul că aveam ocazia să ne mutăm împreună, să trăim împreună ca o familie, a contat foarte mult ca familiaritate. Mai mult decât atât, am zis așa, hai să ne luăm o casă cu un pic de curte și cu un pic de spațiu suplimentar, că prietenii noștri din Sibiu care mai vin prin București să poată veni la noi. Nouă ne place să primim oaspeți și atunci majoritatea prietenilor fiind în Sibiu, clar că în momentul în care am luat o decizie de felul ăsta, de exemplu ne mutăm în București la bloc sau ne luăm o casă care să aibă și un pic de curte și un pic de spațiu suplimentar dacă ne vin prietenii. Deci asta de relatedness și cu comunitatea și cu familia a fost o decizie sau a fost un buton foarte important în momentul în care am luat decizia asta imobiliară. Uite, și mă bucur din suflet că ai dat exemplul ăsta pentru că e ceva ce mie mi-a scăpat. A vă gândi când cumpărați o proprietate sau când o închiriați și la aspectul ăsta social. E extrem de important, dragilor, pe de-o parte pentru că cel mai lung studiu din istoria omenirii, din 1938 și până în prezent, The Harvard Study of Adult Development, arată că lucru care pe noi pe termen lung ne face cu adevărat fericiți în mod sustenabil e calitatea relațiilor pe care o avem cu cei din jur. Asta e o bucată de informație științifică, iar a doua e că sistemul limbic, partea aia veche de sute de milioane de ani din creierul nostru, are ca prioritate 0, și o vedeți la toate mamiferele, nu doar la oameni, conexiunea cu celelalte vietăți din jur. De asta un pui de cățel schiaună după mămică de când se naște, de aia un pui de om țipă după mamă de când se naște. Pentru că e în biologia noastră, nu doar în psihologie, în biologia noastră să căutăm apropiere, conexiune, familiaritate cu cei din jur. Pentru că de conexiunile astea depinde supraviețuirea noastră. Și atunci butonul ăsta e foarte important și când considerăm a lua o proprietate, e important să ne gândim și la valența socială. Uite, eu am aici un contraexemplu. Părinții mei în 2009 s-au mutat undeva lângă Ploiești, într-o zonă absolut superbă. Hotarul terenului lor e o pădure care are kilometri în toate direcțiile. Vin căprioare pe teren, văd mistreți. Am auzit că în pădurea asta există și niște ursuleți. Dar, deși apasă autonomie pozitiv, că e un teren mare cu multe opțiuni, pot face diferite lucruri, deși apasă certitudine pozitiv pentru că e casa lor, nu e luată cu credit și își pot vedea tot restul vieții acolo, pe criteriul ăsta al familiarității, fiind într-o zonă relativ izolată, departe de unde locuiesc eu, departe de unde locuiesc bunicii. Când zic departe, mă refer la un 25-30 de minute de mers cu mașina. O decizie de felul ăsta duce un pic la deconectare de alți oameni și nu e bine, nu e rău. Depinde ce e mai important pentru tine. Dacă e mai importantă certitudine, respectiv autonomie, asta e o decizie inspirată. Dacă e mai importantă conexiunea, familiaritatea, apropierea, petrecerile, componenta asta socială pe care o descriei tu, Dorin, e o decizie mai puțin inspirată dacă nu cheamă oameni frecvent la ei. Dacă, de pildă, eu când iau locul mă gândesc, băi, uite, avem o bucătărie cu insulă, putem să gătim împreună cu prieteni, avem o terasă unde putem sta, avem suficient spațiu cât să facem, când va fi posibil, nu zilele astea, petreceri mai mari la noi acasă. Toate astea gravitează în jurul butonului ăstuia al familiarității și e important, dragilor, să-l luați în calcul când tărește greu. Am ajuns și la ultimul buton din modelul SCARF, respectiv FU, care vine de la fairness, respectiv în română corectitudine. Butonul ăsta apăsat pozitiv e despre nevoia noastră de a simți că plătim un preț corect pentru ceea ce primim. Pot să vă dau un exemplu. În cartierul în care locuim am văzut accidental, tot așa căutând diferite proprietăți, un apartament care valorează 1.400.000 de euro, ceea ce e o sumă astronomică de care noi nu ne vom apropia probabil până la finalul vieții. Dar faptul că am văzut prețul ăsta pentru ceva ce totuși are 200 și ceva de metri pătrați e o superbitate, apasă statut pozitiv și așa mai departe, dar faptul că e ceva gen 7.000 de euro pe metru pătrat, care e enorm raportat la piața din București, ne-a apăsat, sau mie cel puțin, Alexandra încă se uită la el, mie mi-a apăsat fairness, corectitudine atât de puternic negativ, că nici nu pot să am o intenție legată de așa ceva. Mi se pare atât de incorect ce cer, că s-a terminat discuția. După care, dacă ne simțim tratați incorect, fie de proprietar, fie în negociere, fie dacă, de exemplu, încearcă să ne transfere costuri din astea pe care nu le-am agreat de la început, notariale sau de altfel,
toate astea poate să apese corectitudine negativ. Un loc aparte, vă invit aici să vă gândiți la ideea asta, e în momentul în care o proprietate pe care o considerați are niște dezavantaje clare. Asta e firesc dacă proprietarul nu e flexibil să vă apese corectitudine negativ. Să zicem că e o casă la gri sau altceva din registru sau are o problemă semnificativă, nu știu, nu e conectată la electricitate sau la gaze sau mai știu eu ce. În situația asta, ce putem face dacă ne place poziția foarte mult sau ne apasă statut pozitiv, tipul de casă sau lucruri de felul ăsta, este să propunem noi ceva la schimb. Adică, uite, dacă o dai în situația curentă sau mi-o dai fără mobilă, deși anunțul era cu mobilă și mobila pentru mine a contat foarte mult în a veni la vizionare, propun să plătesc în 2 rate sau propun să scădem prețul cu atât. Sau propun să încercăm un rent to buy, unde stau 2 ani și dacă mă hotărăsc să cumpăr, scădem chiria plătită în ăștia 2 ani din ce se întâmplă după. E foarte important cumva să avem în vedere că e posibil în interacțiune cu alți oameni, din diferență de percepție, de cum vedem lucrurile, să ne apăsăm corectitudinea asta negativă unii altora. Proprietarul poate să simtă că proprietatea lui valorează nu știu cât, pentru că e a lui, iar noi putem să simțim că valorează mult mai puțin. Ideea nu e să încerci să-l convingi pe ălalt că tu ai dreptate și el greșește, pentru că în situația asta o să-i apeși statut negativ. Ideea e să găsești un schimb în care, sau cum să zic, cu ai cărui parametri, și eu și interlocutorul putem să fim fericiți. Butonul cu corectitudine e despre a găsi echilibru între nevoile și dorințele mele și nevoile și dorințele ăluilalt. Ceea ce ai spus tu ca și echilibru, am găsit și noi după ce ne-am mutat în București. În momentul în care am luat o decizie să facem o investiție într-un apartament pe care să-l dăm în chirie, în momentul în care am găsit că este în zonă de metrou, că a îndeplinit toate criteriile pe care noi le căutam, am găsit un dezvoltator care, conform criteriilor noastre și a prețului pe care el îl cerea, mi s-a părut foarte corect și de acolo noi am tras o decizie, o concluzie că ne-a apăsat fairness pozitiv pentru că am și cumpărat acel apartament. Deci v-au apăsat mai multe butoane pozitiv, că aveați și tot ce vă doreați, vedeați și potențial, adică libertate de decizie și acțiune, asta e autonomia apăsată pozitiv și în momentul în care a fost și o bună relație cu cel de la care cumpărați și corectitudinea apăsată pozitiv și iată cum elefantul a zis hai să cumpărăm, hai să mergem înainte că toate dau cu plus. Uite, eu aici am un contraexemplu. În primul apartament în care ne-am mutat eu și Alexandra când am decis să locuim împreună, era un apartament cu 3 camere care ne-a sedus. Cumva din lista pe care o găsiserăm de proprietăți disponibile, când am ajuns la ăsta, a fost grozav că avea tot ce ne doream. Avea dressing, 2 dormitoare, un living frumos, corp comun cu bucătăria, foarte fain și era și prima închiriere, într-un bloc nou, care iară bifa bine, în nordul Bucureștiului, frumos. Doar că, după ce ne-am mutat, încă de la primele interacțiuni a venit, proprietară era o tânără care a venit și cu mama ei la întâlnire, ele locuiau undeva în zonă, acolo am simțit eu un pic de autonomie potențial apăsată negativ, dar din fericire n-au venit să verifice ce facem sau cum trăim, doar că peste iarnă, pentru că blocul era nou și nu fuseseră încă super finisate și reglate termopanele, bătea vântul în dormitor, de dormeam cu gluga în cap. Adică foarte nasol. Și asta a fost o primă componentă din exemplu pe care vi-l dau. Altă componentă e că pe balcon pusese o pergolă foarte frumoasă care ținea umbră, doar că asta la ploaie, la vânt intens, s-a rupt. S-a desprins din perete fără să o exploatăm prost. Adică pur și simplu nu fusese bine prins. Și când am vorbit cu proprietarea despre reglajul termopanelor, respectiv treaba asta cu pergola, așteptarea ei a fost să le plătim noi, că sunt, vezi, Doamne, deteriorări din utilizare. Moment în care mie mi-a fost apăsat fairness-ul foarte puternic negativ și eu sunt genul de client care plătesc cât îmi cer, nu prea negociez, tocmai pentru că mi se pare, băi, tu știi să-ți evaluezi bunul, dar odată ce plătesc cât îmi ceri, mi se pare foarte important să n-am probleme cu lucruri pentru care plătesc. Și pentru mine reacția ei
și felul în care comunica, care mi-a apăsat mai multe butoane negativ, a dus la a căuta, mi-aduc aminte și acum, eram într-o dimineață în weekend la mic dejun și am zis, vedem noi ce proprietăți au mai apărut. Pac, am deschis site-ul, am început să ne uităm și am găsit o proprietate în care locuim și azi, la același preț cum plăteam la momentul respectiv pentru un apartament cu 3 camere în aviație, am găsit unul lângă Arcul de Triunf, exact la același preț și suprafața cred că cu vreo 6 metri pătrați mai mică decât ăla, da, oricum. Și am făcut o tranziție care mi s-a părut mult mai corectă și mi-aduc aminte relația cu proprietarul curent, unde, deși la început am negociat destul de intens cine face ce, cine recondiționează parchetul, cine zugrăvește, cine cumpără mașina de spălat care încăpea într-un singur loc în apartament în baie, dar ne-am înțeles. El a cumpărat mașina de spălat, de exemplu, pentru că eu am zis, domnule, dacă nu-mi vindeți apartamentul ăsta, eu n-am ce să fac cu ea, că e îngustă și merge doar în formatul casei ăsteia, și a fost de acord să o cumpere el. Pe de altă parte, el a zis, eu nu aș reface pereții, eu doar aș petici acolo unde mi se pare că sunt deteriorați sau unde cădem de acord. Dacă vreți să zugrăviți tot, vă propun să suportați dumneavoastră cheltuiala, lucru care mie mi s-a părut corect. Și, dragilor, astea sunt cele 5 butoane. E foarte important să deveniți conștienți de existența lor și că afectează deciziile tuturor oamenilor. Nu contează genul, nivelul ierarhic, vârsta, orașul, contextul sau tipul de proprietate. Astea sunt sensibilități emoționale universale. Le recapitulăm. Statut. Nevoia noastră de a ne simți importanți și relevanți în grup social. Certitudine, despre claritate și predicții precise despre viitor. Autonomie, libertate personală sau putere personală și control, autodeterminare asupra propriei vieți și a circumstanțelor, dăm de ales. Familiaritate, comunitate, conexiune, să ai lucruri în comun cu spațiu, cu mediu sau cu oamenii de acolo. Și corectitudine, nevoia de schimburi corecte și echitabile cu cei din jur. În încheiere, vă încurajez tare de tot, dacă vi s-a părut utilă sesiunea asta despre sensibilitățile emoționale, să căutați SCARF Model Test pe Google și veți găsi un test făcut chiar de compania lui David Rock, neurocercetătorul care l-a propus, un test gratuit unde puteți să evaluați care sunt cele mai sensibile butoane ale voastre și dacă luați o decizie de achiziție sau de închiriere în cuplu, e foarte util să știți asta, atât voi despre voi cât și despre partener, ca să aveți mai multă conștientizare și mai multă grijă la butoanele emoționale ale fiecăruia. Ca și la finalul primului episod, vă încurajăm tare de tot să vă dați timp, atât pentru călăreț cât și pentru elefant, să fiți conștienți de cele 5 butoane și, conștientizându-le și având seamă de ele în fiecare decizie, să luați decizii cât mai înțelepte care să vă facă bine. Vă mulțumim foarte tare și de-abia așteptăm să vă povestim în episodul următor despre bias-uri cognitive sau cum mintea noastră încearcă câteodată să ne păcălească în procesul de a lua decizii.